Ce se întâmplă dacă plantăm gălbenele lângă plantele de roșii? Știați că gălbenelele sunt printre cele mai bune plante companion pentru roșii? Gălbenelele sunt plante foarte rezistente atât la secetă cât și umiditate, soare sau umbră. Multă lume plantează în grădină doar legume, însă puțin știu că florile, pe lângă frumusețea lor, oferă și beneficii plantelor din grădina noastră. Pe lângă ceapă, usturoi, busuioc și pătrunjel, aduc cele mai multe beneficii plantelor de roșii. Un studiu făcut în California a arătat faptul că gălbenelele pot crește producția de roșii, deoarece acestea conțin o substanță toxică pentru nematozii rădăcinilor. Acești nematozi atacă rădăcina plantelor de roșii și o distrug în mod iremediabil, împiedicând planta să asimileze nutrienți, ducând astfel la uscarea și moartea plantei de roșii. Gălbenelele atrag polinizatorii și insectele benefice care ne ajută să scăpăm de dăunătorii de pe plantele de roșii. Prezența polinizatorilor în grădina noastră poate duce la o creștere a producției de roșii cu până la 50%. Atrag buburuzele și alte insecte benefice care ne ajută să scăpăm de afide și alți dăunători. Un alt studiu arată că gălbenelele, datorită mirosului puternic, acționează ca și repelent împotriva musculițelor albe. Dacă le veți planta lângă plantele de roșii, mirosul pe care îl vor emana va ține la distanță aceste musculițe care se mulțesc foarte repede și pot cauza îngălbenirea frunzelor și moartea plantei de roșii. Previn apariția buruienilor, deoarece gălbenele sunt plante foarte invazive, care cresc și se mulțesc rapid, acoperind pământul ca o pătură. Acest lucru împiedică buruienile să crească și mențin pământul mereu umed, acționând ca și un mulch. Pe lângă toate aceste beneficii pe care le aduc plantelor de roșii, gălbenelele adaugă și o pată de culoare grădinii noastre și creează o biodiversitate cu numeroase plante, flori și insecte benefice, ceea ce va duce automat la o grădină mai sănătoasă și mai rezistentă la boli, creând un ecosistem natural perfect. Dacă vrei să vezi ce soluții naturale folosesc în grădina mea pentru a avea plante sănătoase și o producție mai mare fără a folosi soluții chimice, dă click pe videoclipul următor. Iar dacă v-a plăcut acest videoclip și v-a fost de folos, nu uitați să distribuiți, să vă abonați la canalul nostru de YouTube și să urmăriți pagina noastră de Facebook. Vă mulțumesc!